Bună, oameni buni, astăzi vom reacționa la funny moments cu animale. Tânătă Lauris extrem. Hai să vedem. 1, 2, 3 și hai să începem să dați și un like și un subscribe. Facem 1.000.000 de abonați. Vă rog frumos. Deci hai să începem. Așa, dacă râd, sunt prost. Sunt prost. Pigeons may have been the first bird domesticated by humans and have served alongside us throughout multiple wars. Here's one dealing with a severe case of PTSD. Ce facem? Stați puțin să dau ăsta. Ce fac cu răzbacii? Ce mă? Iu, șerpele! Șerpele! A treia oară sunt prost. Șerpele, uite-te bă și... Topics can be an extraordinary element of a fine friend, but incorporating them with the fear of electrocution is pure genius. اللي تعب بس شوف العب يمين ولا يسار. Ce fac cu... وين شوف ايوه اللي تحت على اليمين ابو علاء. ايه لا اليمين يمين. Bă, ce limbă-i frate asta? Ai belit-o! It's the shake action. Like this thing vibrates. Oh my gosh, frate, ce-ai făcut, bă? Oh my god. Went off with your buddy. Good thing we have phone cameras to capture what would have otherwise been an unbelievable story. Ia ce faci? Doamne, frate, nu știi să pui o de-aia? Ce 2 IQ are ăsta. Da, bine, asta e partea 1. Ești prost, bă, frate. Bă, dați voi like dacă ăla nu e prost. Došao sam da te ubijem. Să, ce mă piză. Eto, dokle... Opa, dokle... Out in the desert, Le zic câte întrebări au fost. Bă, de ce te-ai căcat? Te-a lăsat, gata. Du-te cu motocicletă. Ce facem, mă? I don't know. If you were expecting your coffee to be completely still while on a moving train, the joke's on you. Ha, mai beați o cafea acum. Nu mai bei cafea niciodată. Ce? Ce caută băiele acolo sus? Oh, nu. Cred că să storcesc acolo. Highly social South American animal that have very versatile wool can live up to Și o 20 scuipă. years and grow to about 6 feet tall. And they spit. Ha, na, fix ce să zic. Nu știu dacă vorbesc prea tare în microfon, îmi cer scuze. Ia ce faci?
Puteți vedeți și tastatura mea. Și mouse și alea. Și mouse-ul, se ca mouse-ul. Și alea, așa. Timp de este festim total. Shout out to all the people out there keeping the glass around us so spotless and clean that you can hardly even tell it's there. Ce mă? Cool. Hai că mă e cool dacă... Dodoisto. Bă, frate, cum să te gândești la așa ceva? Dodois. Nigga. What the hell? Oh my god, no way. Doamne, bă, nu o să înțeleg niciodată ce mașină asta. Fantastic. Bă, doamne. Cum să merg? Bă, ai grijă, bă. Bă. De nu o să distruge mașinuța aia. Se pare că e român. Da, ca mine. Asta e cel mai bun cântec din prostii. To be Johnny on the spot to help you out if you find yourself in a precarious predicament. Help. But you can also count on them to pull out their phone and film you looking like an idiot before they do. Mamma mia! Dacă a văzut că pot să facă Pikachu, nu mă credeți, fiți atenți. Pikachu! Pot să fac. Da, în fine. Thank you, thank you, thank you. Oh my god, hey, I love your hair. What the fuck e asta? Atât direct din mașină. Cultures. Part of the experience is sampling local cuisine. Oh my god, this chicken is amazing. But what, this is chicken, yeah? It's chicken? What the? Is that? Look at that. It's Spider-Man. The top picture. Son of a bitch. Look here. Shrek. Look at Shrek. Așa arată Shrek. His eyes. They even got me looking like Will on Stranger Things. Son of a bitch. It's me. Ce mă, bă, asta în toate GTA-urile. PS5, Grand Theft Auto. Sau, nu, bine. Oh, I met your mother. Bine, asta e tot ecranul. Doar așa pot să filmez de apoi. Mamă, trebuie să pârți cățelul. Da, ce? Acum ăla joacă-te ca un copil la 4 bară, adică ce? Poate de mai multe ori sunt prost. Și